Și bine m-am găsit într-un nou videoclip. Astăzi aș vrea să îți arăt un joc interesant care o să fac foarte multe videoclipuri cu acest joc. Haideți să începem. Jocul se numește Dream Leader Soccer 2017 și este cu un adevărat fotbal pentru Android. Eu am rămas la o echipă foarte bună, nu pot să fac Twitter. Noi suntem ăștia roșii. Asta este noastră. Ok, deci noi suntem ăstea roșii. Ca să știți, am mai zis o dată să auziți. Okay. Nu se poate așa ceva. A dat un gol. Ok, este la început și nu se poate, deci nu se poate. Ok, hai să luăm mingea asta de aici. Nu, hai, du-te, așa, dă-i. Dă-i, domnul, dă un fault. Half time. Okay. Deci nu-i fault acum, dă-i, nu. Oh, fuck. Fucking shit. Du-te, bravo. Să mergem pe aici frumos. Și un citișor. Și... Da, e 1-1. Da, mă, este, mă. Bine, mă, băiatule. Ok, este 1-1, este egalitate. Până acum, de fapt, hai să vedem dacă mai avem și aici. Nu și putem.
Nu știu, de dat corner. Acum noi facem cornerul. Du-te. Ai, gol kick. What the fuck? Du-te mă tu. Așa. Bă, ce prost am fost. S-a pus să portarul măsii. Aia, băi, scoate-mă, 3 minute. De ce am dat acolo? Nu știu, de ce am dat-o? Da, am auzit, perfect, și e 2-1, noi avem 2, ei are 1. Ok, noi suntem de DRM și ei sunt, nu știu ce sunt ei, fii atent ce gol am dat, Mike, ce gol am dat un gol. Vezi, noi suntem mai roșii. Ok, uite, vezi, noi suntem DRM și sunt KIL. Gata, half time. S-a terminat meciul, ok, noi am câștigat. Ok, și cam atât a fost tutorial despre jocul acesta. Sper că v-a plăcut și dacă mai vreți tutoriale cu acest joc, dați-mi un like și mai scriem în descriere ceva de genul, să scrieți în comentarii și da, și abonați-vă. Hai, pa, pa!